pula, mă, și să pun acolo. Auzi, vină putea să spun... Băi, dacă nu vii cu băi, nu, oprește pe loc. Stai pe loc să spun acolo, stai acolo. Să te ferească Dumnezeu de bătaia sudului și puteai șchiopului. Îmi bag pula în gura ta. Dacă ai fugit. Da, măi, e prost. Ia că vine gura în pula, mai mă, nu te iau, să-mi beau eu. Că mergi la pula, hai că dracu în pula mea că-ți dau o palmă, dar te omor. Al dracu zice că băi, băgați-și pula în gât. Da-ți că beau eu. Băi, că ai băut. E problema și că beau eu, băgați-și pui două, e batul ăsta. Băga mea-și pula, măta zdrânța dracu. Mă și-mi gura asta să mă pută. Da, parte dracu. Ia. Ai băut, băgați-și pula cât e problema ta, tot dracu în pula mea. Da, mă, bă, mă, ai băut tot dracu în pula mea de aici. Zdrânța dracu. I-a spus, să te ferească Dumnezeu de bătaia așa, i-am spus? Îți ține minte. Eu caută. Mă, da, bă, care ești pula în gât, ca maca. Bă, futu-vă în gură, vă bat pula în gât la toți aici, vă bat, futu-vă în gură, vin o dată, bat, mă-ți băg în pula gura aici, bă, în gură să vă zdrânțe, dă-li bine, da-i dracu, nu mai stai, zdrânțe, îi mănâncă, urcă beau eu, că merg eu beat cu Beau banii voi? Da, mergi la beat, băgați aici pula în gât, că merg eu beat cu mașină, futu-vă în gură, vă omor într-o zi pe toți. În gură de zdrânțele de dracu. Bă, ăla șchiupul l-am tântit, băi. Tu știi? Nu. L-am tântit, am venit o dată beat, toate m-a luat, că beau. Ăsta pe ăsta? Bă, ăla mă, paralizat, l-am tântit o dată, băgați-și pula, l-am tântit o dată, că am venit cu mașină. M-am dus la el la ușă, eu, mă. Da, mă, l-am tântit o dată, vă spun pe el. Eram cu băiatul, bă, găvași, bă, ce faci, mă, nepoate? Băi, nu mai văd, băi, mă, stai, bă, mă, în pula mea, zic el. Eu m-am dus la el la ușă și pleca cu mașina, zicea că dacă nu plecați, vă omor, băga mai aici, pula, am morți, m-am dus la el. Am dat 2 picioare, nu știu. Zi așa, mă, mitică, Ce? îi presează pe ei că ești sub beat. Da, bă, ce mă încurcă, beau eu, măi. Merg eu, bea mașina, beat, măi. Ei, interesează, bătă-vă în gură să vă fută zdrânțe. Uite, strâmb, abia trage căcatul pe el. Că merg eu, beat, băgați-și pula în gât să-ți bag. Imediat, după 2 secunde, imediat. Durează. Profesorin. El cheamă pe... Sam! Așa. Ce e, mă? De bine, asta. Nu mai, mă, eu nu mai beau. Am luat-o acum, am luat-o, mâncați-și pulul tot ce... Dacă am luat-o, am luat-o, dacă nu... Mă, tu și să mă doi. Eu nu mai beau, nu mai beau.